Mi se pare că vulnerabilitatea, împărtășirea lucrurilor bune și mai puțin bune ne apropie de fapt și nu ne face poate să ne mai simțim atât de singuri. Cumva am simțit așa recunoștință că am putut să creez genul ăsta de relație autentică în care să pot să fiu 100% eu. Dacă vreau să plâng, dacă vreau să urlu, dacă vreau să înjur, să pot să înjur și să am încredere că oamenii ăștia doi nu mă judecă. Cel puțin în vocabularul meu a intrat foarte recent, e partea de reparare. Ok, am venit și ți-am zis, măi, dar de ce ai reacționat așa? Și ar fi trebuit să ai grijă, să nu mai fii sensibilă și la. Dar să mă duc acasă, să mă gândesc, chiar am oferit spațiu de care Andra avea nevoie, să conștientizez că nu și să mă întorc la ea, să-i zic. Petruța Țuligă este fondator și CEO la Parentul, prima aplicație de parenting în limba română, unde părinții pot avea acces la articole și specialiști de încredere din domenii relevante pentru creșterea copilului. Bine venit, Petruța! Bine v-am găsit, că bănuiesc că să se uite mai multă lume și să fie așa o chestie de grup. Și noi sperăm să se uite cât mai multă lume, pentru că ideea de aici a și pornit, să vadă cât mai multă lume că experiențe diferite, emoționale, fie că sunt ele pozitive, fie că sunt ele negative, sunt foarte, foarte umane și foarte normale. Și chiar ne gândeam că, într-adevăr, de obicei ce vedem la TV sau pe ecranele telefoanelor sunt reușite, sunt bucurii și mai puțin acele momente dificile, deși studiile ne spun că bad is stronger than good, are un impact mai mare pentru noi când se întâmplă ceva negativ decât când se întâmplă ceva pozitiv. Ține mai mult cu noi experiența aia. Și îți mulțumim foarte sincer că ai acceptat invitația noastră, care e și o provocare, cred, dat fiind cum arată lumea pe micile ecrane și pe marile ecrane, să vorbești despre experiențe care nu sunt în zona de bucurii sau de reușite neapărat. Așa e. Observ și eu foarte des tendința asta de perfecționism și de a ne arăta doar momentele faine. Dar cel puțin eu, că am început să comunic și eu mai deschis pe canalele de social media, nu am crezut niciodată în lucrul ăsta. Mi se pare că vulnerabilitatea, împărtășirea lucrurilor bune și mai puțin bune ne apropie de fapt și nu ne face poate să ne mai simțim atât de singuri, că mi se pare că mintea are așa trucul ăsta magic al ei, să te facă să crezi că eu sunt singura care trece prin asta. Și când vezi că, stai puțin, că și Petruța, și Gabriela, și Ana au experimentat asta, parcă îți dai seama că, ok, poate că e o chestie doar de a fi om până la urmă și că vine cu ups and downs, așa cum le pregătește viața pentru noi. Ce interesant, uite, ziceai legat de faptul că, de fapt, ne apropie. Chiar și eu am impresia că, de fapt, ne apropie unii de alții și mai ales când vine vorba de persoane pe care le vedem ca fiind de succes sau poate, uite, ca și în cazul tău, ți-ai fondat visul, știi, l-ai pus în practică și sigur e multă muncă în spate acolo, dar ce vedem e mai degrabă poate reușita sau strălucirea și ajungem ușor, cred, că atunci când vedem lucrurile astea să punem acele persoane cumva la distanță față de noi, că sunt într-o lume ideală, pe când lumea noastră, pe care o știm foarte bine că în ea stăm 24 de ore și în mintea noastră stăm 24 de ore, nu arată atât de roz. Și atunci, de fapt, ne îndepărtăm când nu vorbim despre lucrurile astea și când nu vedem și lucrurile astea care sunt grele. Mie mi-a rămas în minte ceva ce mi-a zis terapeuta mea, să nu compar niciodată interiorul meu cu exteriorul altei persoane, pentru că în exteriorul tu alegi într-un fel sau altul ce vrei să prezinți. Dar știi ce observație interesantă am făcut recent, în ultimii ani? Că cred că o parte din noi vrea să idealizeze anumiți oameni, vrea să spere
că există viața aia perfectă, fără niciun fel de coborâș. Vrea să spere că pe sistemul ăsta, atunci când o să am casa, o să am banii, o să fiu influencer, o să scap într-un fel sau altul de ce înseamnă să fiu om care vine la pachet și cu emoțiile astea care sunt mai puțin confortabile, pentru că încerc să evit să le cataloghez ca negative, pozitive, bune, rele, pentru că eu cred că nimic din ce trăim noi, ce experimentăm, din ce sistemul ăsta, minte, corp, suflet și ce altceva o mai fi, nu e făcut să ne facă rău, ci dimpotrivă. E făcut să ne ajute să experimentăm lumea asta în care trăim. Și să avem experiența vieții în totalitate. Exact. Cu tot spectrul ei, chiar dacă nu ne place câteodată. Apropo de spectrul, care poate unor ne place sau, cum ziceai tu, nu e confortabil să stăm cu toate experiențele și cu toate emoțiile pe care le avem. Dacă ar fi să alegi un moment din spectrul acelea mai puțin confortabil, în care ai simțit că ți este greu, ai simțit că emoțional vorbind ți este dificil, care ar fi acel moment despre care putea să vorbești? Mi-e atât de dificil să aleg un moment, pentru că ultimii câțiva ani, pe cât au fost de frumoși, pe atât au fost de grei emoțional pentru mine. Dar cred că o să aleg un moment de anul ăsta, chiar de la început, profesional, că mă gândesc că poate e mai multă lume care se poate regăsi în asta. Când la Parentul, startup-ul pe care l-am fondat, aveam o echipă de 3 oameni în care ne-am făcut așa la început de an planul foarte fain, cum își face toată lumea, mamă, o să facem și asta și o să reușim să atingem și bam. Și cred că în nicio săptămână de la momentul în care am făcut planificarea și totul părea, da, this is it, tatăl uneia dintre membrele din echipă, din păcate, a murit. Și atunci a intrat într-un proces de doliu. Cealaltă fată, tot așa mămică, și ea a avut niște probleme medicale, ceea ce iarăși au pus-o la pat, ca să zic așa, și nu n-am mai putut. Și m-am trezit doar eu cu Dragoș, care este și CTO-ul nostru, în fața tuturor planurilor făcute, în paralel ce și părinții mei au avut niște probleme de sănătate în același timp. Și eram așa, în primul rând am intrat într-un mod ăsta de supracompensare, pentru că nu știu ce înseamnă să-ți iei de pe farfurie, ci în momentul în care s-au năvălit așa lucrurile, tendința mea a fost ok, păi o să fac eu totul. Ceea ce a pus foarte multă presiune pe mine și automat m-a dus în niște stări de alea emoționale de plângeam non-stop și apoi îmi ștergeam lacrimile și încercam să mai lucrez câte ceva. Și a fost un moment dificil, greu de dus, lăsând la o parte partea profesională, că ok, poate că nu ți ies anumite planuri sau așa mai departe, dar și situațiile fetelor au trigăruit niște emoții în mine și, pe de o parte, compasiunea față de ele, pe de altă parte, conștientizarea că sunt evenimente care mi s-ar putea întâmpla și mie sau familiei mele, combinate cu situația părinților. Eram, vreau să cobor de pe planeta asta, te rog. Cam asta cred că a fost așa un moment de anul ăsta. Cu un cumul de multe emoții venite așa și raportate, cumva proiectate pe diferite situații. Ai putea sau ai reușit poate între timp să numești care au fost acele emoții, cum te simțeai tu în perioada aia? Înțeleg că a fost un cocktail adevărat, atât de multe s-au combinat acolo. Ai reușit să identifici câteva dintre ingredientele astea emoționale? Cred că, în primul rând, am simțit neputință. Că eram, dar eu vreau să fac, lasă-mă să fac. Pentru ceea ce aveam noi planificat, dar și pentru situația colegelor, pentru că eram, nu știu cum să fiu acolo pentru ele. Efectiv, nu. Ce pot spune?
la pierderea unui părinte, ce poți face? Și simțeam așa neputință, apoi furie, eram, dar nu-i corect, adică serios, uite-te cât ne-am chinuit, nu-i corect, de ce faci asta, de ce acum? Colega noastră avea și un moment, era însărcinată, trebuia să vină bebele și eram, nu. Vreau să mă iau să mă lupt cu tine, oricare ai fi tu acolo, viață, vreau să mă iau să mă lupt cu tine. Singurătate, că eram, ok, sunt me, myself and I și Dragoș, dar care se ocupă mai mult de partea tehnică, deci atunci eram ok. Și tristețe, multă tristețe cumva și nu recurent, nu-i corect. Nu-i corect. Nu puteam să accept starea respectivă și nici măcar să-mi dau mie permisiunea, că cred că de acolo a pornit mai mult tot boom-ul ăla interior. Nu mi-am dat mie permisiunea să-mi fie greu și să mă opresc și să regândesc un pic, ok, ăsta e contextul de acum, hai să vedem cum rearanjăm lucrurile în așa fel încât și parentul să poate să continue, dar să-mi fie ok și mie și tuturor celor implicați. Dar nu, eu am zis, Xena, mergem înainte la luptă și duc eu. Cam asta. Ziceai că ți era foarte greu să accepti situația în care erai, emoțiile pe care le aveai. Și noi chiar povestim așa în terapie, în cabinet, că neacceptând adaugă extra suferință la tot cumulul acela de experiențe dificile. Dar că poți să înțelegi pe de altă parte și în primă fază ți este greu să accepti și mai degrabă mergem înspre diferite coping-uri, cum spuneai tu, la tine a fost supracompensarea în cazul ăsta. Sunt Xena, I can do all of this alone, just me. Ziceai că te gândeai și de asta și simțeai neputința că nu știi cum să le ajuți pe fetele din echipa ta. Pentru tine, la rândul tău, a fost o experiență foarte dificilă, încărcată de multe semnificații emoționale acolo. Și întrebarea mea este dacă a fost cineva care să-ți fie ție alături în perioada aceea. Din fericire, da. Că altfel chiar cred că aș fi luat o razna. Nu știu cum sună pentru cei care o să asculte, poate că nu pare așa a big deal, dar pe un fond oricum încărcat, să mai vină și o serie de asta de evenimente, eram, nu mai pot. Și două persoane m-au ajutat foarte mult, Gabi, logotnicul meu, și Andra, care e cea mai bună prietena mea. Dacă nu i-aș fi avut pe ei așa ca un colac de salvare de care să mă agăț și către care să mă pot exprima așa fără niciun fel de reticență sau barieră, ar fi fost mult mai greu. Mult mai greu. Cumva înțeleg că ei ți-au oferit spațiul acela safe în care poți să-ți exprimi și cred că așa au creat un context în care tu ai reușit să stai cu emoțiile tale și dacă era la început acea lipsă de acceptare, să începi treptat să te apropii de emoțiile tale și să înveți să le accepti. Exact. A fost, știi că se zice că nu există un eveniment 100% negativ și care are mereu părți bune. Partea bună sau una dintre părțile bune din toată chestia asta, amalgamul ăsta de lucruri, a fost că mi-am dat seama că am două relații extrem de valoroase în viața mea și că cumva am simțit așa recunoștință că am putut să creez genul ăsta de relație autentică în care să pot să fiu 100% eu. Dacă vreau să plâng, să plâng, dacă vreau să urlu, dacă vreau să înjur, să pot să înjur și să am încredere că oamenii ăștia doi nu mă judecă și sunt acolo, pur și simplu, martori cumva la suferința mea, că a fost o perioadă de suferință. Ce important e să știi că ai pe cineva care poate să stea lângă tine, cum ziceai, fără să te judece și tu poți să fii oricât de autentică și să te manifesti în orice formă vrei. O, da, și credeți-mă, sunt amuzantă că
E ca și cum tot glumesc cu Gabi, că în funcție de săptămână are o logodnică diferită. Depinde ce se întâmplă și în săptămânile respective. Dar rămâne în continuare acolo. Rămâne în continuare acolo. Fără judecată și cu acceptare. Da, exact. Și cu multă iubire. Ai mai observat și alte lucruri pe care le-ai primit din partea lor, care te-au ajutat și care pentru tine au reprezentat un sprijin? Cred că cel mai important asta de spațiu, că am simțit că pot să merg la ei și, sincer, sunt my go-to people de fiecare dată când mi se întâmplă ceva. Dacă nu sunt în casă, repede scriu. Că au stat și au ascultat. Asta m-a ajutat foarte mult și cu Andra și cu Gabi, dar mai mult cu Andra am dezvoltat obiceiul ăsta pe care încercăm să-l aplicăm în cele mai multe contexte în care de obicei scriem scuze, deep shit, am nevoie de tine, ai spațiu să mă asculți acum, ne cerem cumva permisiunea că nu poți să mergi nici să torni omului așa, i-am tot bagajul și ne întrebăm, vrei sfat sau vrei doar să te ascult? Și asta pentru mine a fost frază cheie, pentru că atunci ea a înțeles că ok, nu intrăm în zona de soluții, pentru că de cele mai multe ori știi soluțiile, dar nu, ai nevoie de un tantrum ca cei mici, știi? Vreau să fiu supărată acum. Și știa să nu-mi dea soluții și doar să stea să asculte. Și ce am observat iarăși că a fost și atât de simplu, a fost magic, să-mi zică, îmi pare rău că treci prin asta, cred că e foarte dificil pentru tine. Atât. Și uite, mi se face pelea de găină pentru că instant, nu știu, îți creează o căldură așa cumva și îți dai voie și tu ție să-ți fie greu și să recunoști că ți-e greu și nu trebuie să fii mereu acest supererou. Eu fiind învățată de mică că trebuie să salvez oamenii și să fiu responsabilă pentru binele lor, să auzi pe cineva că îți zice asta și că îți dă cumva indirect permisiunea să simți ceea ce ai de simțit, magic pentru mine. Dar asta, spațiu, cuvintele astea magice și întrebarea asta de vrei sfat sau vrei doar să te ascult? Și atunci știe cum să răspundă exact nevoii tale. Și dacă nevoia ta, și de cele mai multe ori când suntem așa într-o perioadă dificilă, nevoia este în primă fază cel puțin să fim ascultați, nu să primim sfaturi, atunci ea poate să răspundă acestei nevoi. Exact. Văd de multe ori că ne supărăm așa unii pe alții că dar n-a știut să-mi răspundă sau n-a fost acolo pentru mine. Dar cred că e un tango. Știi? Adică trebuie să vină și de la tine, să ai suficient de mult self-awareness și poate câteodată curaj să zici ceea ce ai nevoie real și celălalt să aibă cumva urechi să asculte. Da, într-adevăr, nu toate relațiile îți permit să faci asta și cred că e important să știi. Eu cel puțin am oamenii în câteva cutiuțe în mintea mea. Știu care sunt relațiile în care pot să merg și să fiu așa extrem de vulnerabilă. Știu care sunt relațiile în care poate păstrăm discuțiile la un nivel mai general, poate nu atât de profund. Care sunt relațiile doar for fun, mergem și ne distrăm împreună și cred că ajută măcar un pic așa, să știi pe unde te plimbi. Și mă gândeam că și experiențele acestea pe care le numeam noi la început inconfortabile au contribuit puțin să te ajute să-ți dai seama, ok, în ce relație pot să fiu ascultată, în ce relație sunt înțeleasă, cum ziceai de prietena ta, ce mult a contat că ți-a spus, îmi pare rău că treci prin asta, pot să înțeleg sau pot să-mi închipui cât de greu e pentru tine. Exact. Cred că și e dificil de acceptat. Eu de când am luat-o pe drumul ăsta de antreprenoriat, Doamne, s-au schimbat atât de multe lucruri și în relațiile pe care le am cu oamenii din jur și în mine, adică
treci prin niște schimbări de astea le tot numesc eu identity shifts, pentru că nu îți mai servește modul în care obișnuiai să vezi lucrurile până în momentul respectiv. Și fix în momentele astea, tocmai pentru că au fost multe gropi pe drum, mi-am dat seama cine sunt oamenii cu care eu petreceam timp, cine mă susține cu adevărat, cine nu. Și a fost atât de interesant să descoper că oameni la care nu m-aș fi așteptat, cu care poate nu erau în cutiuța mea de relații atât de sudate, profunde, conectate, au fost oamenii care mi-au întins o mână de ajutor. Și asta a fost o palmă imensă pentru ego-ul meu, știi, care crede că știe tot. Și că, da, sigur, lasă că, uite, te poți baza pe X, pe Y, pe Z. Și m-a făcut să conștientizez că, ok, poate că merită să port un pic niște ochelari cu o viziune un pic mai largă și să-mi dau seama că the silver lining în toate situațiile astea mai puțin confortabile sunt că ți arată care sunt oamenii care cumva câștigă, nu știu dacă e termenul potrivit, dar care sunt acolo real pentru tine și pe care te poți baza. Ziceai că au fost aceste două persoane în perioada aceea dificilă despre care ne-ai spus, au fost lângă tine și ți-au oferit ascultare, spațiu, validarea emoțiilor și inclusiv partea aceea de înțelegere și de empatie. Uneori se întâmplă să nu primim lucrurile astea sau chiar să primim reacții, mesaje care ne încurcă, care poate învârt puțin mai tare cuțitul în rană. Fie că vin din bune intenții, fie că vin din lipsă de atenție sau din lipsă de grijă. Ți s-a întâmplat ca în acea perioadă să primești și astfel de reacții din partea oamenilor din jur care mai mult te-au încurcat? O, da. Și nu doar în acea perioadă, ci constant. Okay. Cred că ce nu mă ajută și mă frustrează foarte tare, uite că se vede numai din tonul vocii că deja e să mă întrebe constant, dar de ce? Dar de ce te simți așa? Dar de ce? Că uite, pe sistemul copiii din Africa nu au ce mânca, ai o afacere, ai o casă, ai o la. Totuși bine. Da, totuși bine, nu ai motive să plângi. Și în momentul ăla, unul la mână că mă enervează foarte tare, doi că mă simt complet invalidată și susține și vocea aia critică care oricum e acolo în mintea mea, care zice, vezi, are dreptate, n-ai de ce să te plângi. Cum adică să faci asta? Și atât de dureros, pentru că cel puțin pe mine mă trimite direct în toate amintirile în care doar asta auzeam și mă face să mă fac chiar așa mică, să mă simt singură și să am senzația asta că, ok, nu pot să am încredere în oameni și trebuie să mă salvez eu pe mine cumva, știi, și să mă susțin eu pe mine. Și întrebarea asta, de ce, când nu ai de ce, mă frustrează foarte, foarte tare și nu mă ajută. Și înțeleg într-o oarecare măsură substratul, pentru că da, cred că putem să ajungem și am fost acolo și eu. Poți să ajungi în momente în care să intri poate într-un mod ăsta de victimă în care totul e nașpa și tu nu ai nicio putere și să o ții în mentalitatea aia și ajută să mai ieși din ea și să vezi că nu totul e atât de negru pe cât face interiorul tău să pară. Dar mi se pare că câteodată e folosită și ca o metodă de asta de a nu sta cu ceea ce simți, pentru că te uiți mereu, lasă că uite, cum se întâmplă acum, războaie, e mult mai rău. Și așa e. Dar ce am învățat în terapie și în ultimii ani e că două emoții contradictorii pot coexista. Și că pot să mă bucur pentru ceva, să fiu recunoscătoare pentru ceva, dar o parte din mine să fie și extrem de tristă, supărată, frustrată, să vrea să plângă. Sunt la fel de valide amândouă. Exact. Dar cred că asta ne e greu
și mie mi-e încă greu să menținem dualitatea asta și să acceptăm că există. Să îmbrățișăm contrastele astea care coexistă în interiorul nostru. Exact. Și foarte mult ce nu mă ajută și nu m-a ajutat, ar trebui să. Ar trebui să faci nu știu ce listă. Ar trebui să nu-ți mai pese atât de mult de oameni și asta aud des. Ar trebui să nu mai fii așa de sensibilă. Ar fi trebuit să X, ar fi trebuit să Z. Și I'm like, dar lasă-mă să fiu. Știi, aia vine să zic, dar lasă-mă să fiu așa cum sunt acum. Că în versiunea asta a mea de acum, în partea asta, în momentul ăsta al vieții mele, așa sunt. Și din nou, înțeleg că în momentul, că și mie mi se întâmplă normal, în momentul în care ești în afară, nu ești omul care trăiește experiența, tu vezi lucrurile un pic diferit și le vezi prin prisma experiențelor tale de viață, cu baza de la care ai pornit tu. Dar trebuie să înțelegem odată că pentru omul care trăiește experiența aia e diferit și că oricât de mult am zice noi ar fi trebuit să uri ăla, nu ajută. Pentru că ai nevoie să vezi vorbele din bătrâni. Câteodată ai nevoie să dai cu capul ca să înțelegi real cum se simte. Oricât de mult am vrea și oricât de mult am crede că ok, învățăm prin puterea exemplului, mi se pare că trebuie să te arzi ca să știi că doare. Deci cred că asta și bineînțeles sfaturile astea nesolicitate în care cumva oamenii se simt îndreptățiți, poate, știi? Să vină și să-ți arunce acolo niște idei fără să te întrebe. Chiar mi se pare foarte importantă etapa asta, poate de un fel de consimțământ. Știi că, uite, am o părere, am o sugestie, ai spațiu să primești? Și noi, cei care ar trebui să primim, să avem curajul să zicem nu. Nu. Nu trebuie să răspundem tot timpul cu da, sigur, eu iubesc feedback-ul, dă-mi-l. Nu, poate nu vreau acum. Orice părere să vină spre mine. Nu am spațiul mental să țin acum o părere. Am doar nevoie să fiu ascultată. Am doar nevoie să spun eu ce simt și spunând ce simt să pot să înțeleg mai bine și eu la rândul meu. Întrebare pe care am descoperit-o random în timp ce scriam eu în jurnal, că asta e modul meu de a mă exprima și care mi-am dat seama că mă ajută, e să mă întreb ce e adevărat pentru mine acum sau ce se simte adevărat pentru mine acum. Și să intru un picuț în rolul acela de observator. Am văzut un exercițiu cred că e o combinație de asta între psihologie și artă, nu știu exact termenul, în care zicea să te uiți la săptămâna în care a trecut, să faci niște cercuri, știi, în care să zici, ok, mi-a apărut perfecționismul, mi-a apărut nu știu ce, bineînțeles și aspectele confortabile, ca să zic așa, și toate mini-cercurile astea să le încadrezi într-un cerc mare pe care să scrii observator, eu. Și un exercițiu atât de simplu și l-am aplicat într-o săptămână în care am zis că eu renunț la tot și mă mut într-o peșteră. Și a fost atât de fain să pot să văd din afară și să mă percep pe mine ca cercul ăla, care e un observator a micilor lucruri care se întâmplă în interior sau și în afară. Așa că e un lucru la care eu lucrez acum, să învăț să-i dau timpului timp și să-mi dau seama că ia timp, pentru că trăim în era asta a social media în care mi se pare că iluzia care se creează, inclusiv în antreprenoriat și afaceri, e că totul trebuie să se întâmple așa, peste noapte, dacă s-ar putea. Și realitatea de pe teren e că nu se întâmplă așa. Și realitatea interioară sau de pe teren, cum ziceai tu, e complexă și într-un întreg proces și atunci când noi suntem într-o perioadă în care suferim, în care nu ne este confortabil cu ce trăim, în continuare avem o oarecare luptă între noi, cum spuneai tu, că vocea asta adultă
încearcă să facă spațiu și pentru acea parte din tine care a fost rănită cândva. Încearcă să observe lucrurile fără să fie puternic agățată de niște lucruri care au fost mai de mult în viața ta. Și când e toată realitatea asta și tot procesul ăsta dificil care necesită efort, să vină cineva să spună, dar de ce? Ar trebui să, și să hrănească exact vocea critică, e și mai greu procesul ăsta. Mi-a venit acum în minte, pe care cred că, cel puțin în vocabularul meu, a intrat foarte recent, e partea de reparare. Ok, am venit și ți-am zis, măi, dar de ce ai reacționat așa? Și ar fi trebuit să ai grijă, să nu mai fii sensibilă și la. Dar să mă duc acasă, să mă gândesc, chiar am oferit spațiu de care Andra avea nevoie, să conștientizez că nu și să mă întorc la ea, să-i zic, hei, uite, am stat, m-am gândit la asta, mi-am dat seama că nu am fost o prietenă bună pentru tine, nu am fost acolo, îmi pare rău, hai să, poate să tragem tura 2, dubla 2, să mai încercăm sau simplu fapt de a spune, ok, uite, mi-am dat seama că am greșit și atât. Dar mi se pare că e nevoie de asta ca să fie apropo de full circle-ul de care povesteam. Și tot legat de ce povesteai, cât de important e să învățăm din lucrurile care ni se întâmplă și să comunicăm. Da. Și ăsta e un exemplu foarte frumos ce ai spus acum. Facem greșeli, că vrem, că nu vrem. E important să reflectăm un pic la ceea ce am făcut și ce impact ar putea să aibă pentru persoanele dragi de lângă noi și să comunicăm lucrul ăla. Când am o reacție emoțională intensă, eu de cel mai multe ori plâng. Aia e reacția mea, sau mă enervez și încep să vorbesc cu 3000 de cuvinte pe secundă. Doar să tacă. Să stea acolo, în liniște, să-mi zică, nu știu cum să reacționez, nu știu cum să te susțin, dar să stea acolo. Dacă îmi dau și o îmbrățișare, cu atât mai bine. Dacă e la distanță și ne auzim pe video, cum fac cu Andra, doar să stea acolo. Asta, sincer, cred că asta și să zică, ok, uite, chiar îmi pare rău că treci prin asta, cred că e dificil pentru tine, sincer, e combo-ul ideal pentru mine. Și ce mi-ar plăcea e că poate după ce reușesc să mă liniștesc, să ies din starea respectivă, să putem să avem într-adevăr o discuție de oameni maturi cu partea rațională activată, în care să poată într-adevăr să-mi dea un feedback. Chiar am avut recent zilele astea o discuție mai puțin plăcută și am încheiat-o pentru că am zis, ok, suntem ambele părți foarte activate, nu o să iasă nimic constructiv din asta, dar după ce s-a calmat lucrurile, să putem să discutăm, ok, uite, eu pot să-mi asum că ceva din ceea ce am spus eu sau din modul în care, nu știu, am reacționat, poate că n-a fost cel mai potrivit și vreau să lucrez la asta, dar și persoana din fața mea să-și asume cumva și partea ei de contribuție. Și atunci o văd în două etape. În momentul în care sunt low, fii acolo, taci din gură, dă-mi o îmbrățișare și spunem că probabil că ți-e greu, validează ceea ce simt, dar și într-o etapă 2 în care vezi că ok, poate e spațiu pentru a primi niște sugestii, feedback, eu sunt deschisă că ajută să pot să învăț cumva din ce s-a întâmplat. Să dăm timp fiecare etape să își facă rolul, să-și pună amprenta în momentul de atunci. Exact. Așa, cred că e important să trecem prin ele și cu ele și să învățăm. Și îți mulțumesc foarte mult, Petruța, că ai stat acum cu mine și cu cei de acasă care o să ne urmărească, ca să trecem prin experiența asta pe care tu ai numit-o din viața ta și care a fost mai dificilă pentru tine.
Nu e ușor nici despre lucrurile astea să vorbim, despre ce ne-a ajutat, ce nu ne-a ajutat, cum am simțit atunci și apreciez sincer că ai făcut pasul ăsta. Eu sper și cred că o să fie și un context pentru cei care o să urmărească dialogul ăsta să își dea voie, să reflecteze, să-și dea voie să comunice ce nevoi au, ce îi încurcă și ce i-ar ajuta de fapt. Și ce mă mai întrebam este cum crezi că au contribuit experiențe pe care le-ai avut, poate chiar din cele pe care le-ai amintit, la ce faci tu ca și fondator al Parentul? Și dacă poți să ne spui un pic mai multe despre ce face Parentul. Parentul este o aplicație mobilă dedicată părinților, în care ei au acces direct la medici, consultanți, în parenting, experți, practic, tot ce au nevoie. Și pot avea conversații private cu ei pentru a-și găsi răspunsuri la întrebări și au și o secțiune în care pot să citească tot felul de materiale, să urmărească dezvoltarea copilului. În nutshell, așa vrem să fie locul acela în care te duci, să simți liniște, siguranță și informații de calitate. Ce spuneai tot din de cele două etape? Liniște, ascultare și apoi informație. Exact. Uite, nu mi-am dat seama, vezi cum se reflectă. Și spuneai cum au ajutat toate experiențele astea. M-au crescut foarte tare pe mine ca om. Chiar am stat, apropo de reflectat, la un moment dat și am scris în jurnal și m-am uitat așa la Petruța care a venit în Cluj, din Târgu Jiu, care era așa mică și speriată de un oraș mare, neieșită din Gorj niciodată. Și Petruța de acum, care se cunoaște mai bine, care reușește cumva să vadă umanitatea din oameni, că asta mi se pare important. Și fix cu asta, cu umanitatea din oameni, merg și spre Parentul și spre tipul de business pe care îmi doresc să-l creez și pe încrederea de a mă lua poate un pic la trântă cu anumite preconcepții din antreprenoriat și că businessul trebuie să fie așa și trebuie să fie rău sau trebuie să fie șmecher, viclean, nu cumva să câștige și omul din fața ta, trebuie să câștigi doar tu și eu nu sunt pe concepția asta. Adică aș prefera, sincer, și uite, cred că e pentru prima dată când o zic așa cu voce tare, dacă Parentul sau orice alt business o să am ar ajunge cumva într-un punct în care să devină vorba despre doar ce e important pentru Parentul ca și business, să câștige doar business-ul, colaborări de astea foarte unilaterale, fără win-win-win, așa cum vrem noi, aș prefera să ies. Aș prefera să nu fac asta. Pentru că, cel puțin pentru mine, e mai important, sunt importante relațiile, sunt importanți oamenii. E important cine ajung eu în procesul ăsta. Și dacă persoana care eu devin în procesul ăsta, e o persoană cu care eu nu am stat de vorbă, cu care poate mi-ar fi rușine, știi? Nu vreau. Și atunci asta, cumva, toate încercările astea m-au ajutat să descoper ce e adevărat pentru mine, ce vine dintr-o nevoie de a fit in, știi, să fiu și acolo cu the big guys, ce vine dintr-o pasiune și dorință autentică, ce vine din valori, ce vine din relații. Asta, cred că mă crește foarte, foarte mult pe mine ca om și asta automat se reflectă în deciziile pe care eu le iau ca și fondator. Și sper să se reflecte pozitiv și să ducă spre impact bun, că, sincer, asta e intenția. Foarte, foarte frumos spuneai că să vedem umanitatea din oameni și așa mi se pare și potrivit să încheiem dialogul nostru cu o invitație și pentru cei de acasă să vadă umanitatea din
oameni, din cei din jurul lor și umanitatea din ei înșiși. Exact. Mulțumesc frumos! Mulțumesc tare mult, Petruța! Good dag!